Salutare lumea, sunt Bogdan și acesta este un nou video. Cum vedeți, cum scrie și aici, Happy Wheels. Da, este pagina originală, deci veți vedea mai multe aici. Și uitați-vă și voi câte sunt, deci sunt, eu am aflat, Deci uitați-vă și voi cât se dă în joc și nu știu dacă se mai oprește. Da, mă gândesc cu cea mea. O să vă las eu cu de la pagina de stile. Mă gândesc să jucăm chestii făcute de Evon, dar tot aia asta. Sperți că este unul tâmpit, deci vedeți. Da. Și uitați câte personaje avem de aici. E moșuică, știți? El îl știți, îl știți. O și pe ăla este blocată, nu e blocată. Și pe el, nu știu. Moșulică. Nu știu cine e. Minerul. Moș Crăciun. Unul cu chestia asta. Cu femeie. Are doi copii. Și unul care este leni. Deci nu se ia asta. Ia. Copa, scot, coban. Nu jos. Pa! Prea multă viteză afectează puțin. După cum vedeți, sunt singur. Nu mai este prietenul. Așa, și cred că îl lua pe domnul cu mama și pe potolul ăsta. Haidem. Uite, deci acum ne-a fi fost de foc. Acum a fost chiar de folos omul. Am văzut că mai am un abon. Da, și vreau să fac serie. Nu serie. Vreau să fac asta, va fi mai fine. Mi-a dedicat pentru că s-a abonat, a văzut, dacă a văzut că îi place, s-a abonat la canalul meu. Nu știu ce face chestia. Și pentru că am văzut că tot să abonat la canalul meu. Știi, nu este bine. Vom face doar 2 sau 3, nu vom face multe, că uitați. Și dacă puteți să vedeți chestia, deci am făcut 3 minute, până acum se aproape 4 minute. Și cu ei au gândit de la ei. Sus. Da, după mine vei vă că să vedem pe asta. Nu este normal, pentru că văd că asta nu ne percepe. E un ușor. Nici ușor, da. Hai, chiar o scoră. Dați-vă și voi. Pot eu să... Deci vreau să fac una întreagă. Deci să o termin pe toate. Vreau să-mi ajută și tipul. Mai am și alte chestii de făcut. Unde-i mușul? Care merg pe elicopter.
Vă pune puțin pauză. Și am revenit. Și am revenit, oameni buni. Mor. Am fost și altceva. Mamă, l-am omorât. Ha, bă, mă. Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi, că i-am venit aia. Deci îmi place efectul ăsta de mouse, de modă. Nu spun că nu-ți fac multe, doar să cum să pun pe pauză și când văd un nume ușor. Și am revenit nume, haideți. Bă, aici este o problemă de la ei, din câte văd. Și... Mamă, ce greu a fost, da. Am crezut că e ceva mai, dar din câte am văzut e mai ușor. Deci o mai fac pe ăsta și vom închide. Deci uitați-vă. Deci nu înțeleg ce faceți. Și să înțeleg că trebuie să merg repede. Nu. Fac ele bună dată. Ce calmă. Deci este foarte calmă. Aici se... Bă. Dar nu ți-ai făcut ce chestia asta. Vreau să focalească sau... Nu înțeleg. Și încă o dată mulțumesc pentru... Deci eu de acolo. Uitați-vă și voi, au ceva cu mine. Deci au ceva cu mine. Ștefan ăsta are... nu știu că îmi cheamă așa. Și cu asta cred că chiar și episodul acesta, la revedere, eu am fost de Bustani. Nu uitați un like și să vă abonați la canal. La revedere.